Bine ai venit la al doilea video. O să-ți arăt un program pe care îl folosesc eu la lucru, ce mi se pare foarte fain și are multe șmecherii și te ajută mult. Dar poți să ajungi dependent de el. În unele medii nu-l poți folosi, de exemplu la Google, unde trebuie să lucrezi pe alte computere prin rețea. Și asta înseamnă că trebuie să lucrezi prin terminal. Dar, îl folosesc și e bun și pentru început e bun. Poți căuta pe Google PyCharm și e primul rezultat care apare și îi dai Get PyCharm Now. Are două versiuni, Professional și Community. Community e gratuit și liber, deci ți-l recomand pe ăsta deocamdată. Pești download și instalezi ce-ți dă. Eu am făcut asta deja, deci da. Bun, hai să lansăm. Prima chestie pe care o vezi e interfața de proiecte noi și hai să creăm un proiect nou. New project, unde vrei să-l creeze, hai să zicem tutorial 2. Te pune să-ți alegi un interpretor, trebuie să vezi cel puțin un interpretor aici, recomand 3.4, că cu ăsta o să lucrăm, și create. Și așa arată interfața. Ăsta e proiectul tău, nu are nimic în el deocamdată, right click pe el și new Python file. Ia să vedem intro, să zicem, pentru introducere. Observă că îți introduce o linie nouă aici, așa numai, cu author Dan, ca să știe cine a creat fișierul. Dacă vrei poți să păstrezi, dar poți să editezi și chestia aia mai încolo, dar nu, cine știe ce. Bun, să vedem cum rulăm ceva. Print. Observă toate chestiile care îți apar în timp ce scrii. Uite, asta e funcția noastră de print. Îți arată și ce parametri poți scrie. Asta e objects. Deci, print objects și obiectul nostru o să fie un string. String salut. Bun. Să vedem cum rulăm. Right click, run intro. L-a rulat și a scris salut. Și a ieșit imediat după. Process finished. Și a apărut și de aici. Poți să dai run acum? Și da, așa rulezi o chestie. Bun, hai să mai punem o linie. Print. Hop. Print. Ce faci? Și dăm iar run. Putem da run, uite, cu Shift F10. Shift F10. Și acum programul nostru scrie: salut, ce faci? Noi editând fișierul ăsta intro.py, am creat un script. Deci, instrucțiunile astea rămân în fișierul ăla, intro.py. Și fișierul ăsta chiar există la tine în computer. Poți să-l vezi, uite, intro.py în folderul ăsta, bla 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 bla. Tutorial 2. Bun. Și ăsta e avantajul față de terminal. În primul rând că ține minte programul și poți să-l rulezi de mai multe ori. Totuși, în timp ce rulezi, nu poți schimba instrucțiunile ca și în terminal. În terminal puteai să scrii absolut ce îți venea în minte pe loc. Dar aici e ceva mai greu. O să vedem mai încolo. Bun, hai să și învățăm ceva nou. Variabilă. O variabilă e o valoare într-un program care îi dai și un nume. E cam ca și o căsuță în care ții ceva și ține minte efectiv ceva ce îi dai. Uite, de exemplu, x egal cu 3. Și acum variabila x ia valoarea 3.
da, x e nume de variabilă, observă că e fără ghilimele, că dacă ar fi cu ghilimele, atunci ar fi string. Și asta nu e bine, asta e ca și cum ai zice că în loc de stringul x ai avea 3, dar asta nu prea are sens. Și așa are sens. Creăm o variabilă nouă care se scrie x, simplu, pentru programator. Deci nu o să fie văzut de user numele ăsta. Și valoarea 3 intră în el. După aia putem să vedem, uite, cu print de x. Asta o să ne arate valoarea lui x, care e 3. O să rulăm să vedem. 3. Exact. Asta a scris 3. Na bun. Și de-aia se numesc variabilele variabilă, din cauza că pot să varieze în timpul unui program. Uite, dacă acum punem x egal cu 4 și după aia dăm iară print de x, instrucțiunile astea se vor executa una după alta. Deci, prima dată x o să fie 3, apoi o să tipărească x, apoi x o să devină 4 și apoi iar o să tipărească. Să vedem ce se întâmplă. Uite, așa s-a întâmplat. A tipărit 3 și apoi a tipărit 4. Când se execută instrucțiunea x egal cu 4, sau x e valoarea 4, nu se întâmplă nimic pe ecran, deci nu putem să știm, doar programul știe în interiorul lui, în interiorul memoriei, că se întâmplă ceva și se modifică ceva. Na bun. Acum că l-am creat pe x și l-am tot modificat, putem să-l folosim. Uite, de exemplu, print de x plus 4. Deci, în instrucțiunea asta nu se modifică iar x, din cauza că nu folosim instrucțiunea asta, egal, adică ia valoarea, ci pur și simplu calculăm x plus 4 și tipărim rezultatul, print. Deci am adăugat o linie nouă, un print nou și a apărut o valoare nouă, care e 8. Din cauza că x era 4 în momentul în care am ajuns aici la linie și am mai adăugat încă 4 la el și în total 8. La fel putem și să punem valoarea asta nouă în x. X egal cu x plus 4 și acum nouă valoarea lui x o să fie 8. Print x și o să fie 8. Deja avem multe imprimări. Deci, primul print x a dat 3, al doilea a dat 4, al treilea a dat 8, din cauza că am tipărit direct valoarea x plus 4, și apoi, la al patrulea print, am primit iarăși 8, din cauza că am incrementat valoarea lui x cu 4 și apoi am tipărit-o. Și a dat 8. Tot 8. De obicei, multor persoane nu le plac notația asta cu x egal cu 3 și în același timp x egal cu 4, mai ales dacă sunt matematicieni, că x nu poate să fie egal cu 3 și cu 4 în același timp. La asta îi zice programare imperativă, din cauza că îi zici computerului să facă ceva. Adică tu, bagă 3 în x. Și computerul face, execută toate liniile pe măsură ce le întâlnește. Prima dată, x e 3, am înțeles, x devine 3. Print x, am tipărit x. Apoi x egal cu 4, nu contează că x e 3, să face 4. Și dacă tipărim iară x, devine 4, a devenit 4. Deci, liniile se execută în general în jos, de la început la sfârșit. Asta e programare imperativă. Din cauza tu ești imperator și îi zici computerului ce să facă. Na bun, cam atât pentru video ăsta. Dacă ai întrebări, să le pui în comentarii. Data viitoare o să vă arăt funcții și programare funcțională, adică nu neapărat imperativă, liste și parcurgeri de liste și o să facem un program ce calculează dobândă la bancă. Cred că o să vă placă. Pa, pa!